Da, mami. Oi, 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 e greu. Hai, nu duce mânuțele la gură. Nu duce mânuțele la gură. Nu. Ai dormit bine azi noapte? Ai dormit bine azi noapte, Ruxandra? Da? Mhm. Ga? Muncești serios, văd. Așa, mami. Păi da? Hai mai zi ceva. Nu mai vrei? Nu? Nu? Nu mai vrei? Nu mai zici? Mai zi la mami ceva. Așa! Așa!